Parcul de agrement pentru Reghineni începe să prindă contur. Lucrările de amenajare de la Pădurea Rotundă sunt în plină desfășurare, iar în câteva săptămâni se vor finaliza chiar și zonele cu spații verzi. Trebuie să vă spun că lucrările se desfășoară conform graficului de execuție a lucrărilor. Acest grafic prevede termenele până la care trebuie să finalizate anumite faze. Pot să vă spun în mare că până în cam prin 20-25 noiembrie trebuie să ajungem la faza inclusiv să terminăm plantația pomilor, arbuștilor și a zonei verzi, să terminăm zona verde, urmând ca anul viitor să înghețăm lucrările anul acesta până la iarnă, până primăvara anul viitor și la anul viitor să finalizăm zonele de parcare, zonele de acces și cu mașina până la parcare și inclusiv căile, deci trotuarele și pistele pentru bicicliști. Așadar, cel târziu la primăvara anului viitor ne vom putea bucura de noul parc de la Pădurea Rotundă, ce va avea 2 terenuri de tenis, un lac de agrement, fântână arteziană, zone cu bănci ori șezlonguri, spații de joacă pentru copii, iar ca o surpriză pentru cei mici va fi și un labirint din gard viu, unde prichindeii și nu numai își vor putea pune la încercare imaginația. Pentru sezonul rece, amatorii de schi sau de sanie se vor putea bucura de 2 pârtii special amenajate. De asemenea, vor fi construite piste pentru bicicliști, iar pentru cei mai puțin sportivi vor exista și 4 parcări. Bineînțeles, toată zona va fi verde, cu gazon și copaci. Nu vor lipsi nici spațiile comerciale, însă acestea vor exista numai câte sunt necesare. Absolut, nu sub formă de restaurant. O să fie la capătul către fosta pistă pentru schi, o să fie un fel de amfiteatru pentru spectacole mici și mijlocii, cu alimentația publică. Noi nu vrem acolo restaurante și de anvergură mare, vrem alimentație publică sub formă de chioșc. În cazul în care copilul vrea o înghețată, să avem cu toții această posibilitate să cumpărăm o înghețată. Dacă vreau să beau o bere, să am posibilitatea asta să beau o bere. Parcul se întinde pe o suprafață de aproximativ 24 de hectare, iar investiția se ridică la circa 2.700.000 de lei, din care 1.500.000 sunt alocați printr-un program al Ministerului Mediului. Restul vin de la bugetul local. Bineînțeles, cei mai încântați de noul parc sunt reghinenii, care abia așteaptă ca zona să fie dată în folosință. Deja era timpul să se facă ceva. Deci vi se pare un lucru bun? Foarte bun, foarte bun. Da, am auzit ceva. Și cum vi se pare? Cred că e un proiect bun pentru viitorul tineretului. Deci vi se pare util? Da, cred că da. Ceva bun. Credeți că e ok? Da. E benefic? Da, mai ales pentru tineret. Și pentru cei în vârstă, nu credeți că e? Ba da, chiar e nevoie. Lucrările de amenajare au început în toamna acestui an și se vor finaliza în primăvara lui 2012. Ca totul să fie perfect, și drumurile de acces până la Pădurea Rotundă vor fi reasfaltate. Accesul cu mașina se va face doar până în zona de parcări.